Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Simți treptat cum corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degete picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4.
Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Curat. Minunat. Acum la 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de Marea Unire din 1918. 1, 2, 3. Unde te regăsești în spațiu-timp când auzi cuvintele Marea Unire? Acolo, dar metafizic. Sunt doi dragoni care se unesc. Și tot așa încolăgesc gâturile. Și sunt deasupra lor. Acolo mă regăsesc. Ce culoare au acești dragoni? Ok, unul e roșu și unul e maro închis la culoare. Mai multe nuanțe închise. Maro, negru. Și mai este unul alb care stă mai încolo, la coada celor doi. Aici este asta roșu, sus, jos este cel închis la culoare și în partea asta este cel alb, dar ce stă deoparte, ceilalți doi sunt, de fapt. Cui corespund acești dragoni? Țărilor care se unesc, teritoriilor. Mhm. Acelalt care stă un pic mai detașat? Parte de Transilvania. Mhm. Ce senzație fizică domină corpul tău când te conectezi la energia României Mari? Ok, lucrează pe centru de putere. Până și mie, în momentul de față, îmi ia din putere
și a tuturor celor care se conectează la Marea Unirii. Toată lumea de pe teritoriul ăsta este accesată și stoarsă de energie pentru unirii. Suntem uniți printr-un cord energetic de la plexus și la nivel de chakra 2 pentru a crea pe programul dat de Marea Unirii și prima chakra care face entanglementul, corzile în cuantice din multivers. Și ca aspirație, gen ce ei spiritul lor, în momentele de strigăt, în momentele lor de înălțare, a ideii, a conceptului, da, accesează un plan mai înalt care vine de la inimă spre autenticitate, exprimarea adevărului, se duc sus pe chakre și vor să facă un întreg. La nivel local se face un întreg pe toate chakrele, dar nu este mai mare pe plan mondial, pe plan planetar. Nu, este la nivel de matrix, de împărțirea statelor și de unirea lor. Este ceva ce, da, e micro, are efecte și macro, dar e doar pe micro, mai mult, predominant. Dominanța micro mondială care? Adică în matrix, e în realitatea asta. Nu e ceva ce contează dincolo de matrix pentru structura țărilor, contează doar pentru părțile subliminale dincolo de matrix, fiindcă dincolo de Mhm. matrix nu este iluzia țărilor și unirii, dincolo nu este nicio separare. În sensul ăsta contează mai mult aici în fizicalitate. Ce simbol sau imagine apare în minte ca cheie către secretele acestei uniri? Este tema caselor regale a imperiilor care au făcut o alianță. Ar trebui să fie cea a țăranilor, a poporului, conducerea, dar nu. Conducerea o văd aparținând caselor regale. Și sistema României mare, simbolurile lor, simbolurile dragonilor, simbolurile reptilienilor care au făcut alianță. Nu mi apare nicio geometrie divină, ci stema lor, doar stema. Ce voce din trecut șoptește acum cel mai clar despre speranțele unirii? Ok, la nivel local s-a făcut o cerere a stregătii nevoi interioare a tuturor părților subliminale care au experimentat pe teritoriul ăsta și au ajuns să se unească. S-a creat o nevoie, dar și acea nevoie a fost alimentată de către niște războaie, niște lupte, a unor forțe, o presiune pusă pe ei ca să simtă acele lucruri, să creeze, și se conectează cu chakra 2 ca să creeze nevoia respectivă. Așa aici din cauza că nu... Aici depinde cumva de conducător.
conducătorul ia toată puterea asta care se creează și o direcționează înspre o unitate. În cazul de față a fost o unire și a fost cumva benefică la nivel de colectiv. Unde în corpul tău simți ecoul alegerilor făcute de oamenii din 1918? Ceacrele de jos. Și tălpi. Um, sunt, sunt urmei care vin în inimă, sunt persoane care simt lucrul ăsta în inimă, dar asta ține de experiența fiecăruia, de toate amprentele pe care le are, la ce aspiră. Da, poate să simtă altul pe ceacrele de sus ca o eliberare, ca o unire a tuturor planurilor, cineva care e conectat la toate aspectele, acționează așa ca un întreg. Personal mă rădăcinează, mă face să mă conectez mai mult cu pământul, îl simt mai greu, de personal. Își lasă amprenta în tălpi? Da, ca niște furnici, ca niște înțepători. Mhm. Mă face să mă simt conștientă de amprenta mea energetică în spațiu-timp aici, de acțiunile mele, de cum contribui eu la Marea Unire și în momentul de față, fiindcă nu este niciun timpul e o iluzie și noi conectându-ne, trimitem energie, amplificăm momentul respectiv cu fiecare moment de conectare la nivel colectiv, individual și îl transformăm și devine pentru fiecare în multivers o acțiune, devine altceva și altceva. Nu mai este, de fapt, momentul inițial. Ce acord secret nescris a pus bazele cele mai importante uniri? Ok, spre găteau de război. Nescris. Ca energie sunt deasupra Europei și văd că erau în mișcare lucrurile mai mari. Război mondial, era în mișcare și în partea asta altă, în toate crimele care s-au petrecut sub umbrela roșie. Astea au acționat ca un acord nescris și pe lângă ce am menționat mai înainte, ca nevoie ce s-au născut în adâncurile tuturor. Era deja un plan mult mai mare pus în aplicare. Și e oarecum similar cu ce se întâmplă acum. Care rol neștiut a jucat pământul românesc însuși în acest proces? Pământul ca entitate, sau pământul ca material. Ca entitate? Aha. Ok,
din ce vine ca informație, nu o interesează atât de mult împărțirea țărilor cum ne interesează pe noi, mai mult energetic. Asta înseamnă că în anumite locuri o să fie o energie mai predominantă cu anumite nuanțe, anumite frecvențe. Uh, ok, unde sunt frecvențele mult mai intense de război, pe ea o afectează, îi scade vibrația, dar în același timp îi oferă experiențe și experiențe intense, evoluează foarte rapid din cauza experiențelor pe care le adună în felul ăsta. În multivers, dacă mă retrag și mă uit pe multivers, o parte din ea se luminează foarte rapid și se nasc noi variante de ale ei mult mai luminoase și mult mai întunecate, polarizează. Unii intens polarizează foarte mult, se fac extremele și noi continuăm cumva pe varianta de mijloc. Poți să repeți întrebarea? Dacă... Da, da. Care rol neștiut a jucat pământul românesc însuși în acest proces? Ok. Ok, entitățile nu pot tot să o ia în calcul toată amprenta care s-a adunat pe meleagurile astea. Nu pot să să direcționeze toată energia formată înspre un alt program, o altă roată. Nu au luat în calcul rădăcinile dacice, nu au luat în calcul programul dinainte care acționează la un nivel. Ei tot o astupat, dar ei tot acționează și nu au luat în calcul forța părților subliminale de a se conecta la ceea ce doresc ei în momentul în care simt că vor să aibă un răspuns, atunci vor să capete un răspuns și se conectează la ce doresc ei. Nu pot să controleze lucrul ăsta, pot să controleze doar în mare și atunci teritoriul României, pământul românesc, o adus asta în calcul prin activarea altor substraturi. Și în felul ăsta i-a ajutat pe țărani să se manifeste țărani, oamenii liberi, oamenii normali, să manifeste și să unească. Adică nu au făcut numai programul lor de a se uni, ci au adus ei înăuntru lor ceea ce au dorit să aducă pentru Al, evoluția lor. alte nuanțe, da? Da. Ce trei cuvinte interzise circulau în inima conspirațiilor? Conspirațiile, de ce natura oamenilor? Ok, să nu lase, că asta e rolul lor, că cei care conspiră împotriva cuiva, Da, da, să nu lase să-i ucidă, dar nu prea văd că erau contra. Mm, Din câte văd, au fost lăsate să se unească și au făcut doar, cum se cheamă, au trimis doar câțiva oameni de teren să nu se unească, doar ca să urmărească ei o amplificare a unor energii, dar din spate au fost lăsați să se unească. În felul ăsta văd.
Unde s-a ascuns adevărata primejdie în ajunul unirii? În părțile lor, că s-au unit cu altceva. Adevărata primejdie a fost cu ceea ce s-au unit în interior. Cu ce au făcut ei acord, participând la așa ceva, la o unire mai mare, la ce acorduri au dat, pe ce entități s-au dus, pe milenii, pe încarnări viitoare, contract colectiv, unire pe egregor. În momentul ăla au fost pe o parte mâncare pentru dragon, balaur. Ce sacrificiu personal uitat a asigurat succesul? Da, femeilor. Um, Dragi, le văd acum, spălând în râuri, în apa aia foarte rece, cântând și trimițând energie bărbaților, copiilor și naturie însăși. Asta făceau ele spălând. Purificând. Da, și ele au fost uitate. Ce forță străină a încercat să saboteze cel mai subtil unirea și cum a fost neutralizată? Că văd despre Europa mai mult, înainte să fie acordul unirii, cine o repostat, văd despre zona de Franța, Spania, Italia, așa, energii pe zona respectivă. În răsărit. Mă de acolo văd. De unde am spus, Mhm. fiindcă le stica lor planurile financiare. În răsărit era un haos. Nu văd forțe care să se opună, da, erau axați pe alte lucruri. Alte dominante. Da, e ceva prea mic pentru ei încât să conteze. Adică, dacă așa cum voi faceți ce vreți, dar noi vă spunem stop când simțim că e cazul. Salte. Da. E ca un teren de joacă. Alte uh, scară, da? da, da. Cumva ce văd aici venind ca o opunere, considerau că sunt opriți din avansul tehnologic, industrial, în felul ăsta, că le este lor dată economia peste cap, dacă noi ne-am unit. Și pe urmă au fost opriți de către Germania, de către forțele centrale de aici, că a fost un acord cu ceilalți. Și toată lumea a fost de acord ca în România să se unească, toți din prejurul României. Unde au fost închise temerile celor care au semnat actele? Nu au fost închise temerile, au acționat.
în minile noastre, în resursele noastre. Temerile lor erau legate de resursele României, care le văd ducându-se, fiind luate. Asta au dat la schimb, în schimbul unirii. Au dat acordul să fie luate din cărbuni. Asta văd mini cu cărbuni, aurul care le aveam, îl văd fiind dat. Pădurile noastre îl văd fiind vândute. Petrolul. Da, deci astea le văd în schimb. Și date pe, nu în alt fel că să vină ei să le iei pe de ascuns, ci noi le-am extras cu poporul nostru și Le-am le-am trimis cedat. în afară. Da. Sacrificiu dublu, da? Mhm. Ce promisiune cosmică s-a făcut României în acel moment? De siguranță. Siguranță că nu vedeau ei altă scăpare, asta doreau, deci asta era punctul maxim la care îi poți să aspiri, viziunea supremă. Și atunci li s-a dat, gen, poftiți, vreți asta, asta o luați. Cosmică ca o eliberare, dar cosmică în Matrix, contracte, tot pe planul României. Fac că cei care au contribuit atunci există și astăzi, tot în politică, implicați. Și dintre cei care sunt reptilieni, draco-reptilieni, dar și părți subliminale renăscute. Privește la trei în ochii unui soldat obosit. Ce vis secret îl ținea în viață pentru unire? 1, 2, 3. Prinții. Toate dogmele și programele lui, toate lacrimile lor, în momentul în care au plecat, cum l-au privit, cum l-au mângâiat pe chip, pe obraz, pe păr, cum plângea, Și a promis să asta. se întoarcă? Ca țăran transilvanean, ce teamă nepărtășit avea chiar în ziua unirii? Că nu o să fie lăsat. Că nu o să fie lăsat și mai acționa și la nivel local foarte multe entități se apese să-i creeze disconfort, ură, neînțelegere, de divizare. Nu înțelegeau că sunt părți subliminale. Acționau prin programul ăsta mic, că sunt separați prin limbă și se temeau să fie iarăși, să nu fie, să fie asupriți, să fie ca niște sclavi, argați. Acel diplomat din sala decisivă, ce știa despre adversari ce nu era în acte?
Stă cu pușca la tâmpla noastră, că e cum jucăm cum zic ei. Știa că dacă nu e asta, e altceva și altă variantă. E mai rea. Um, Erau foarte separați cei de la conducere față de popor. Ce simțea poporul era altceva față de ce simțea cei de la conducere. Erau mult mai clar, aveau viziunea mai înaltă, mai întreagă. Ceilalți erau prinși în programele societății în care să aibă o cultură bună, să aibă fân, să aibă vacă, să aibă o bucățică de pământ, a să poată trăi. Erau lucruri foarte simple. Unde în mulțimea bucuroasă plângea cineva de bucurie și durere ascunsă. Ok, bucurie. Ok. Ca egregor persoanele care se conectau la atingerea scopului, ca la un concert acum când vezi pe cineva și ești în extaz, dar mai era, nu e, bineînțeles că nu e același lucru, era cumva din inima în inima lor o unire a, a soților cu soțiilor, cu copiii și era împărtășit un sentiment că au reușit, că pot să facă. N-ai foarte drăguț sentimentul, nu, e copleșitor pe de altă parte, dar era alimentat de tot egregorul ăsta, de tot evenimentul. Simt că au stat 3 ani în inima lor, sentimentul, au simțit acțiunea benefică timp de 3 ani, după care e ca și cum nu s-ar fi schimbat nimic. Oamenii tot rulează un program de baza lor. Cine a vrut să schimbe, s-a schimbat dinaintea unirii. Unirea a fost doar ca un pact final a ceea ce s-a întâmplat deja la nivel de metafizic. Ce cuvânt cheie era transmis telepatic între liderii în momentele critice? Ok, jos unirea, gen las unirea la o parte, dăm resursele promese. Și ceilalți, unirea prin biserică, îți transmitea un sentiment de masă mai mare pe care să o poată controla. O mulțumire. Se uitau așa peste oameni și văd îmbrăcați în roabele lor galbene, alb cu galben, acționând ca și capete care unesc și luându-le puterea, fiind foarte satisfăcuți. Privește la 3, cerul din ziua unirii.
Ce semn neobservat a apărut? 1, 2, 3. Iahve, Iahve. da, îmbrățișarea părintelui, bătrânului. Înger trimiși peste tot, Duh Sfânt, acționând. Între ghilimele Duh Sfânt și Da. se înțelege, sper. Erau doar recoltați, erau foarte multe nave și erau recoltați. Erau indusi cu un fel de drone, tehnologie, holograme în mințile oamenilor, în inimile oamenilor, indusi sentimente, emoții, gânduri și oamenii de atunci luau programul ăsta și îl trăiau toată viața, îl rulau și îl rulau cu o intensitate fenomenală. Acum avem intensități de scurtă durată, de câteva secunde, ca pe un TikTok, dar atunci o secvență de genul era luată și ținută ca o scrisoare recitită de-a lungul anilor și tot, înțeleasă pe toate planurile. Un eveniment luat și pus, analizat, simțit în întregime. O dominantă. Da, deci evenimentul ăsta l-a luat, gândurile trimise atunci, l-a luat și l-a pus, l-a trăit în toată viața lor, în copiii lor, povestit, răstălmăcit, analizat, au contribuit la alte egregori, la ceea ce a urmat. Ce a fost atunci la nivel din cer acționat, a fost ca sigiliu, extrage de energie pentru Marea Unirii și ceea ce urmează. Toată energia aia care s-a adunat prin ei, prin nevoia lor și acum au sigilată și luată. Ce legătură dintre strămoși și nepoți s-a activat magic în 1918? Ok. La nivel de copac. Așa, pe arbore s-a acționat, da. S-a activat, fiindcă sunt toată energia acumulată, înseamnă activarea pe generații. S-a transmis pe plan masculin bărbăția, predarea puștii, um, lupta. Lupta asta munteană, cum să o descriu, tipic românească, cu Mhm. pălăria, cu brâul, în care îți simți codri. Altfel n-am cum să o exprim. Așa când dă bărbatul brațul. E foarte românească. Și femeia pentru susținere s-a activat. Unul pentru activare a direcției și celălalt pentru susținerea direcției și creierea ei. Ce datorie karmică colectivă s-a achitat prin unire? Ok, să nu mai fim călcați în picioare de Imperiul Otoman și să nu mai vină atât de multe popoare peste noi. Karma asta, în sensul că aici era saturația. Nu mai vrem lucrul ăsta, nu mai vrem să fim călcați în picioare, noi vrem să decidem pentru noi, să fim suverani și cumva promisiunea a fost îndeplinită să nu mai fim călcați în picioare și o nouă etapă în care acționăm noi și noi ne pirmă o să ne oferim de bunăvoie. Că n-ai o roată și presupune mai multe programe, un demers și scopul final al roții să ne oferim noi.
să lăsăm noi de bunăvoie, să facem spațiu liber în țară. Ca un oaspete, ca și cum am oferi oaspeților tot ce mai bun. Să fim niște persoane ospitaliere. Unde s-a ascuns scânteie divină în acest eveniment? Ok, scânteia divină aici este tradus ca dispozitive al lor care au acționat în îngrădirea poporului ca niște stâlpi electromagnetici, un țarc în care suntem noi ținuți. Închiși. Da, Marea Unirii înseamnă un contur. Și scânteia cealaltă divină, adică partea subliminală, care experimentează programul de unire, de conectare cu alte părți subliminale pe un anumit plan, luminare profundă, înțelegerea aspectelor profunde, a ceea ce înseamnă Mare Unire. Da, a fost și pentru partea subliminală o experiență unică aparte. Și aduce un plus pe tot lanțul ei de încarnare. Ce entitate spirituală a supravegheat procesul cel mai îndeaproape? Ia, vezi, dracul reptiliene, ca să le recale dreptele, dar Iahve, cel mai de sus. A fost principal în acest proces, da? Da. O ținut tot Matrix cupola asta cu îngerii și cu arhanghelii lui și în ea au acționat casele regale și dracul reptiliene. Ce lecție ascunsă pentru viitorul României a fost plantată atunci? Că dacă puteți, ca un exemplu benefic, că dacă vreți, puteți, ieșiți în stradă și gen, cereți și fiți să vă da, că puteți face, trebuie doar să fiți uniți. Lecții destul de bune și încă cu amprentă energetică valabilă, dată din în generație în generație, numai că în momentul de față e o alegere să nu să acționezi în felul ăla. Cine a blocat? Cine a plasat acest nu? Reptilienii. Reptilienii și aici mi arată așa fizic principii politicieni. Dar nu-i voi numi. Sunt cei care au contribuit la căderea lui Ceaușescu. Ce lacrimi neșterse a trecutului au fost vindecate prin unire? Nu a fost vindecat. Am, cum să zic, nimic nu are nevoie de vindecare. Nimeni nu are niciodată nevoie de vindecare. El este ceea ce este, el este. Dacă decizi că vrei să fii vindecat, înseamnă că e un scenariu pe care ți l-ai luat de a fi bolnav, de a avea un lips, de a experimenta ceva. Mhm.
Nimic, de fapt, nu are nevoie să fie vindecat. Înțeles, da. Gen să înțelegi opusul, să înțelegi situația. De asta nu se ridică nimic din energetic care să corespundă cuvântului vindecare. A înțelesi, iarăși pe partea de femei. Sunt multe femei care îmi ies acum, gen, vin aici, am îmbrobodit cu batic bătrânii foarte multe, care au experimentat veți la rând aici, pe teritoriu, și care nu au înțeles rolul lor feminin în societatea asta, nu au fost lăsate să se manifeste, au fost bătute, umilite de către biserică, înjosite, manipulate. O foarte urât s-o comporta cu ele și ele vin aici ca cu o nemulțumire, o neînțelegere a aspectelor. Și prin Marea Unire să se schimbe, zic ele, unde este vocea noastră. Abia mai târziu, nu după unire, după industrializare, au început să schimbe lucrurile pentru ele. Careva din lucruri. Da. Unde în trupul națiunii era cea mai adâncă fisură de teamă, de unire? Genunchi. Genunchi cunosc să fie lăsată. Că îi se tăiau genunchii, să tai genunchii de emoții și văd în articulație că este teama că nu o să fie lăsată. De dorință foarte mare era de unire. Nu avea, deci nu exista altă viziune. Era pe mai multe timeline-uri așa, erau mai multe timeline-uri unite, tocmai ca să creezi lucrul ăsta prin nevoia lor. Se vedeau împrăștiați, se uitau la ceilalți, la vecini și la ce programe se activează acolo, ce se întâmplă pe teritoriile respective și nu vedeau, nu se regăseau deloc. Și asta era singura lor viziune, era singura împărtășită și atunci le se tăiau picioarele de teamă să nu poată realiza. În genunchi de la îngenunchiere? Da, mai târziu a fost o îngenunchiere și o decapitare. Ahum, dar ei simțeau în felul celălalt. Stai că ai introdus aici acum niște frecvenții și mi se restabilește totul cu frecvențele pe care le-ai introdus. Ceva s-a schimbat? Ok, război mondial a fost îngenunchiere și tăierea capului. Primul sau al doilea? Primul. Primul, al doilea au fost ca o dezmembrare a membrelor, trupul. A fost ce-a părțit. Ok. Ce argument necuprins în cărțile de istorie a fost cel mai puternic împotriva unirii? Ok, că totul e mintea noastră. Din istorie, în sensul că uitați-vă în spate, că nu sunteți ceea ce țineți voi neapărat să fiți, să vă uniți. E doar o viziune limitată de nevoile voastre, de trăirile voastre din moment.
În momentul în care vă uitați în spate, puteți vedea imaginea de ansamblu și să fiți mai înțelepți. Nevoia de acum care îți arde nu înseamnă o unire gen pe termen lung benefică. Adică uită-te să vezi pe ce dai acordul. Pe ce... Nu te duce cu capul înainte. O înțelegere mm, în defavoarea noastră. Ce profeție înfricoșătoare despre unire nu s-a împlinit? Nu s-a împlinit. Că suntem vânduți sau suntem... S-a împlinit? S-au împlinit. Da. Nu apare nimic care să nu Nu să fie apare nimic îndeplinit. sau toate s-au realizat, da? Da, toate. Până și îndobitocirea care era prevăzută și pusă acolo ca punct, a fost implementată. Ce cod de unire energetic poate fi reactivat acum în conștiința noastră colectivă? Ok, ca spirit de egregor, ca spirit a lecției că putem face ceva, ca spirit a faptului că alegerea în universul nostru contează și că duce ca un domino mai departe, gen un cod din care benefic pe care noi să-l activăm prin realizarea puterii noastre, prin faptul că tu ești suveran în câmpul tău, tu decizi ceea ce se întâmplă, prin urmare, în felul ăsta contează nu celălalt în care să ieși, să fii implicat, manipulat, condus din toate părțile, inconștient. În momentul de față, toate sunt activate la nivel de țară, mai mult sau mai puțin, dar divizate de către conducere. Ok, sunt mai mult pe partea asta de jos a țării și nu ne prin Ardeal clipesc. Și în partea de cele două Moldove se acționează, dar diferit. Deci diferite, în diferite puncte se activează diferit, ca un program colectiv. Unde este ascunsă cheia pentru înțelegerea adevăratului sens al unirii în sufletul român? Nu există separare, că nu există națiune, că nu există programele noi le facem îți doar niște credințele imitative. Noi decidem ceea ce vrem să fie adevărat pentru noi, să realizeze în universul nostru. Cheia e efectiv în conștientizare. Dacă vrei să fii român sau să activezi neapărat îți place programul de a fi român, atunci poți să-l activezi spre binele tău suprem, acționând ca o parte subliminală conștientă de puterea sa. Nu există separare, nu există națiune. Sunt doar programe. Pare foarte greu de implementat în viața de zi cu zi, dar nu imposibil. Ce secret al unității pierdut trebuie adus la viață acum? Ok.
Știi ce? Gândirea aia profundă, liberă, intensă. Ah. Deci, oamenii aia când citeau poezie, o citeau. Ah, acum doar se scrolează pe programele rețele de socializare și se conectează, au aceeași profunzime. Nu zic nu, fiindcă e aceeași în energetic, că se conectează prin imagine la lucrul respectiv, dar e o chestie controlată de algoritmul rețelei sociale. Pe când cum gândirea lor de atunci, faptul că nu aveau nicio distragere, o întorceau pe toate planurile, o simțeau adânc și veneau și cu soluții, fiindcă e o gândire liberă. Da, asta e gândirea liberă. Dar, spre diferență între cele două ar fi faptul că atunci nu s-a acționat cu atât de multe dispozitive deasupra, prin aer, prin pământ, tehnologicii de menținere într-o anumită vibrație. Atunci rulau programele în oameni de la sine. Își băgau ei programele. Acum ne băgăm noi programele, dar se acționează foarte mult cu dispozitive asupra noastră. Acum se acționează la nivel mondial ca un întreg. Înainte era foarte divizat. Fiindcă nu călătorea lumea, nu era aceeași tehnologie, era altă situație. Dar dacă poate cineva să-și activeze gândirea liberă, atunci foarte bine. Ce mesaj pentru România de astăzi păstrează cei care au trăit Marea Unire? Se poate. Dacă vrei, se poate. Dacă vrei, se poate. Da, Și se poate dorește. tot. Da, se poate tot. Încă rămâne, de exemplu, energetic foarte predominant, foarte activ, potent, de unire, de putere, că se poate. Voința, ori le poți să câștige. Câștigă, de fapt. Trebuie ales doar liderul care să conducă, să aibă aceeași viziune cu poporul. Cum poate telepatia acum să ajute la repararea firilor rupte ale unității? Ok. Ah, noi oricum evoluăm. Noi am trecut planul deja, o mare parte din el și telepatia e din ce în ce mai mult simțită de toată lumea. Chiar oricum exista și înainte, dar e din ce în ce mai simțită. Și atunci să treci dincolo de egregor, să faci, fiecare poate să facă uh, limita dintre ce e egregor, ce gândirea lui, ce e împărtășită, conștientizarea gândurilor. Telepatia asta ajută. Și unirea, înțelegerea dincolo de cuvinte, înțelegerea dincolo de aspectele astea materiale, că telepatia vine cu simțire. Și atunci se poate, da, trece granița. E foarte profund. Un lucru foarte mic poți fi acționezi foarte profund. Acum depinde fiecare cum o realizează. Ce ultim adevăr interzis despre Marea Unire e gata să fie eliberat în lumina conștiinței? E, e tot doar un joc. Un joc în sensul
tabla a entităților. Noi am acționat în Matrix conform lor. Văd așa în felul următor. Cei 3 dragoni care stau ouă în mijloc, tabla fiind aliniată de către ei, este un joc pe mai multe planuri, nu numai cum l-am deschis acum, dar și dacă ieșim din punct de vedere al părții subliminale care vin aici, au venit să experimenteze ceva. Marea Unire este un cod unui program. O resetare? Da, o resetare și a început un nou. Tot atunci cu Marea Unire văd că s-au șters anumite informații despre Tartaria și de la noi din istorie. Dar unde se mai menține această informație? La capetele celor care au condus Marea Unire. La ei. Încă sunt în bibliotecile lor, în fizic. La câteva muzee din România, 2 castele, ok, și ca cod de frecvenții, pe stemă. Dacă deblocăm stema aia care s-a activat prin casele regale, putem avea acces mai larg spre informațiile de acolo. Cristina, la 3 ne conectăm la aceste surse informaționale care mai dețin aceste informații despre Tartaria. 1, 2, 3. La 3 extragem toată informația. 1, Da. 2, 3. Așa. Ok, vine ca ulei. Când se finalizează procesul, mă anunț. S-a finalizat. Bine, la 3 formăm o sferă energetică din frecvență absolută. 1, 2, 3. O informăm cu toate rezultatele din această sesiune și Ok. cu informația extrasă din aceste surse. Și la 3 o expediem către toți cei dornici de cunoștințe și dornici de a crește spiritual, de a conștientiza, de a se trezi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Da. 19 milioane. Așa. Cristina, la 3 te deconectezi de la această tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească.
4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschide ochii, complectează cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumit Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să vă activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!